la un nou episod. Azi Mariana și da, v-a spus în comentarii că mă apuc de seria de Minecraft. Toată lumea mi-a spus, de ce te apuci de mine? De ce nu te apuci de Minecraft? Te apuci de Minecraft. Și uite că ne apucăm de Minecraft. Da? Pur și simplu vreau să-mi fac o casă pe creativ și da. Wow. Haideți să... Unde să ne ducem noi acum? Hai sus. Și să ne găsim... și o să facem o poveste din Minecraft, da. O să facem o poveste din Minecraft. Ce-am găsit, Stangung. Uai, dacă găsești din astea pe Survivor, te-ai scos. Este foarte tare ăsta. Și cred că o să ne facem o casă în copac. Bine, hai să găsim un copac mare și bun și lat. Știți, trebuie să ai un copac mare și lat. Știți, voi. Spuneți voi în comentarii dacă vă place. Da, știu, o să ne facem noi o căsuță mai... Am găsit un loc unde să ne facem căsuța. Uite aici, jos. Aici este foarte bine. O să luăm... Ce să luăm? O să luăm un lemn. O să-mi placă lemnul. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Stai așa, să vedem cât este. 1, da, așa. Și aici. Și asta este casa. Sper că v-ați dat seama ce să o facem la casă. Că nu, cum să vă zic eu vouă, n-am necesarele, cum se cheamă, n-am necesarele trebuințe ca să pot să-mi construiesc. Da, dacă vreți să vă instalați și voi Minecraft, luați pe aptoi de live și da, live, nu știu cum se cheamă. Nu știu, am băgat eu acolo ceva și aptoi, deci am scris aptoi de așa și mi-a apărut ceva minunat și știți. Și da, îmi pare rău că vedeți mic și asta e. O să schimb camera care filmez acum pe asta. Mai sunt și probleme. Sper că o să vă uitați la acest episod, dacă vrea inima să trecem să vă spun. Da, în seara asta încep nisorile. Fai, de capul meu câte probleme o să avem. Da, m-am uitat la televizor. Și vai ce greu e. Dacă durează. O să fie mișto casa, sper că v-ați prins cum o să o facem, nu? Sau dacă nu, spuneți în comentarii. Aici. Și de aici începem cu astea. Am pus greșit.
Și am asta este casa, da, ce să vă spun. Cam asta este casa, sper că vă bucurați de ea. Nu, serios, este tare casa. Să vă arăt acum cum o să facem. Stai să văd eu cum să vă arăt. Una, două, trei, ne culcăm, șef, este dimineață. What? Ce să? What the fuck? What? Mi s-a părut. Nu mi s-a părut. Era o, cum să vă zic eu, cum să vă zic, nu știu cum să vă zic. Bă, da, se sparge greu. La care merge. Uitați. Bosul cu casă, bosul cu casă.
Mai și noi de 10 minute, dar o să țin un pic. Până ce o să terminăm casa. Este greu să faci o casă pe creativ pentru că se mișcă foarte, foarte greu. Și da, eu nu filmez mai mult să mă vedeți, că mă știți în vloguri. Mariano, what? Înainte aveam atunci 2 abonați și acum nu știu. Asta este pentru, dacă nu vă abonați, șterg videoclipurile și nu o să mai văd, nu o să mai mă vedeți. Da, da. Nu că vă ameninț sau ceva, dar nu o să mai fac video. Să vă spun. V-am mai spus de multe ori și voi nu mă credeați. Da. Bă, dă vecinul cu bormașina. Iar eu asta am făcut. What the fuck? Ua! Sparge-te. Bun. Facem și noi acoperișul. Foarte frumos. Bun. Bă, astea nu o să ved. Bucură-te că nu o să văd. Trebuie să mergem să luăm mai luminoasă. Este 12 noaptea. Și nu mai pot. Toți dorm. Sau așa, pentru că nu mai pot. Ui! Bine să luăm și haine. Da, și mergem și noi aici. Stați un pic și punem pauză. Scuzați, deranjul, dar... Da, casă privată. Iubi. Punem și... Oh. Nu-i nimic, că ne urcăm noi înapoi. Să spuneți. Punem și acest episod. Da, nu mai s-a mai făcut. Mi-am instalat trolii. Să vedem dacă merge ușile. Bine, și cu acest episod am fost mai